Hei lume, la un episod. Azi pe pagina mea de Facebook, o pagină de sport. Vă invit să dați like la acea pagină. O să vorbim despre o minge, mingea Champions League originală, finala din 2015, Berlin. O minge chiar de teren. Aceste mingi originale nu se joacă cu ele mai ales pe pământ, nu pe pământ, acel pământ, pe asfalt. Se joacă pe iarbă, Adidas de fotbal cu crampoane. Eu am deja, deci nu comanda mare, dar vă zic această chestie și pe pagina mea de Facebook o să vă arăt acum. O să vă arăt acum chestia, pagina de Facebook, ce este, ce am postat. Bun, mai întâi să ieșim din această, bun. Ok, o să vă las acest canal în descriere. Unde era? Era aici. Bun. Am deschis-o. Dăm pe ea. Așteptăm puțin. Ok. Și da. Poate o să vedeți și pagina de oficială de YouTube. Poate. Și da. Sper ca să dați un episod la un like, de fapt, la această pagină de Facebook de sport, da, și să vă abonați și la acest băiat. Bun. Ok, momentan nu se deschide aceasta, o să vă zic multe de minge. Ok, hai odată. Bun. Bune, s-a închis. Bun. Ok. Deci, după cum vedeți, eu nu mă abonez la el și nu se fac. O să vorbim mai mult de această chestie. Această minge este chiar foarte umflată și vreau să vă zic că se găsește chiar foarte rar. Deci e foarte rară această minge. E rară, deci o minge originală de teren care o vedeți într-un meci de fotbal, să știți că este chiar foarte rară. Deci dacă o aveți, da, e bine. Eu deja am una portocalie. Vedeți voi pe pagina mea, o să vă las acea pagină în descriere, ce minge e și cum arată și ce are. O să vă arăt eu. O să vedeți, stați puțin, Matchball replica capitană. Bun. E chiar foarte tare mingea, dar dacă o aveți, bine. Și
cam atât a fost cu acest episod. Sper să vă abonați la acest canal și să vedeți și mingea. Cam atât a fost cu acest episod. O să vă las și în descriere acest canal și poate mai o să fac un episod cu un canal, cel mai tare canal de Minecraft. Te face să râzi și alte chestii. Tu nu poți să craftezi în Minecraft, dar e în engleză, nu e în românesc. Da, ok. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-am ajutat. Pa, pa!